Salut, eu sunt Dani, bine am găsit la un nou episod. Astăzi vreau să fac o promovare unui canal nou făcut de mine, în care o să postez eu și cu un prieten de-al meu. Exact așa se numește canalul Combo. Și deocamdată n-am postat nimic pentru că vreau să postez primul clip împreună cu el, un vlog, doar că el nu e disponibil deocamdată. Așa că uneori voi posta eu, uneori va posta el. Vom posta și separat, adică asta nu înseamnă că am postat foarte rar. Și că, da, lăsați chestia de sus, nu contează. Pentru că înseamnă că am postat foarte rar. Din cauza faptului că nu că noi nu locuim aproape, doar că nu mereu avem timp, nu mereu avem internet să ne jucăm multiplayer, nu mereu avem chef, nu mereu avem amândoi telefoanele la noi, să ne înțelegem. Deci, uneori voi posta doar eu, single player, uneori va posta doar el. Și videoclipurile, unele videoclipuri, singur, care le consider foarte interesante sau important de pus pe ambele canale, o să le pun pe ambele canale. Da. Cam asta a fost o promovare. Acum 2-3 abonați se adună pe canalul ăsta. Da, și cam asta e. Sperăm că acest canal o să devină mai șmecher ca al meu prea repede. Pe cine păcălesc? O să pretinde foarte popular. O să ia promovare de la ceilalți colegi foarte easy și o să devenim 100 în 5 secunde. Deci, da. Și vă dați seama ce o să fac atunci. Autopromovare. În fine. Asta a fost episodul. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Și noi, probabil, ne vedem data viitoare. Poate.